Numele meu este Marina Știrbei și acesta este portretul meu. Am fost denumită Prințesa Aviației Românești pentru că am înființat Escadrila Albă, o unitate cu piloți femei, prima de acest fel din lume, care avea misiunea de a evacua răniții de pe front și de a transporta medicamente în cel de-al doilea război mondial. Să vă spun povestea mea și a Escadrilei Albe. M-am născut în anul 1912 în familia Știrbei, am fost fiica prințului George Știrbei și nepoata lui Barbu Știrbei. Unchiul meu, George Valentin Bibescu și Bâzu Cantacuzino, vărul meu, erau piloți de seamă. De la ei am moștenit pasiunea pentru pilotaj și am încercat să mi-o urmez, cu toate că pe atunci era foarte greu pentru o femeie să fie acceptată la școala de pilotaj și cu atât mai greu pentru o prințesă. Am reușit după multe insistențe să intru la această școală, care era condusă atunci de Ioana Cantacuzino, prima femeie cu brevet de pilot din România. Era singura școală de aviație care primea femei. În 1932 am primit licența de pilot, iar în 1935 am obținut și brevetul de pilot. Imediat după aceea mi-am cumpărat un avion, un ICAR universal. Atunci, avioanele nu erau atât de avansate, dar pentru noi erau o poartă către cer. De fiecare dată când zburam, simțeam că îmi eliberez sufletul din drilajul pământului. Am început să particip la concursuri în România și am câștigat locul întâi în 1936 la categoria avioane ușoare de turism, dar acesta era doar începutul. În 1938 m-am alăturat Comitetului Central al Crucii Roșii, unde au participat și alte femei pilot, care aveau mai multă experiență ca mine: Mariana Drăgescu, Nadia Russo, Virginia Thomas, Virginia Duțescu și Irina Burnaia. Toate erau extrem de pricepute, atât la a oferi primul ajutor, cât și la pilotaj acrobatic. În 1939 am făcut un raid pe ruta București-Stockholm, pe o ceață atât de densă încât nu vedeam mai nimic. Scopul era de a documenta ruta. Am fost prima româncă ce s-a aventurat până acolo. Apoi am zburat la Helsinki, în Finlanda, unde am vizitat organizația paramilitară Lotas Vard, care funcționa încă din 1920. Aici, soțiile soldaților care au luptat în războiul ruso-finlandez s-au organizat în Societatea Femeilor Aviatoare din Finlanda și zburau înspre tranșee ca să-i ajute pe răniți. Așa mi-a venit ideea de a înființa Escadrila Sanitară, ulterior numită Escadrila Albă în România, formată exclusiv din femei pilot, pentru că deja existau mai multe doamne pilot foarte pricepute. De îndată ce m-am întors în țară, am depus un memoriu la Ministerul Transporturilor Navale și Aeriene și am solicitat înființarea acestei escadrile. În mod normal, cererea mea ar fi fost respinsă, dar a venit al doilea război mondial și nevoia de specialiști care să se implice în ajutorarea soldaților era mare, așa că a fost aprobată. În afară de doamnele pe care le-am cunoscut la comitet, mai zburau și Smaranda Brescu, Victoria Pocol, Eliza Vulcu, Maria Neculaie și Stella Huțan. Eu nu am făcut parte din escadrilă propriu-zis, dar am înființat un spital pentru îngrijirea soldaților răniți aduși de pe front la Palatul Știrbei Dărmănești, de lângă Bacău. Mă ocupam personal de răniți și în continuare pilotam avionul, transportând medici, răniți, medicamente de urgență, dar nu aveam misiuni pe front. Adevăratele eroine erau membrele escadrilei. Toate erau incredibil de curajoase, dar Mariana Drăgescu s-a remarcat cel mai mult. Ea a avut cele mai multe misiuni și a lucrat în cele mai cumplite condiții. Escadrila era formată din avioane vopsite în alb cu însemnul Crucii Roșii. Avea 2 scaune, unul pentru pilot și celălalt pentru persoana rănită. Erau prevăzute și cu o tarbă pe care se așeza un rănit grav. Dacă era absolut necesar, mai încăpea cu greu și o infirmieră, dar nu se transporta armament sau soldați. Nici dacă s-ar fi vrut, nu era loc. Se făceau cam 6-7 zboruri pe zi. Doamnele se aflau mereu în bătaia puștii. Războiul era întoi, deci erau vânate din toate direcțiile. Era important să știe să se ferească de inamic ca să supraviețuiască în aer. Escadrila a survolat frontul de est, de la Odessa la Stalingrad și în Crimea, și transporta răniți, medici și tratamente. Zborurile aveau caracter umanitar, dar ele purtau uniformă militară și aveau grad de sublocotenent. Făceau transporturi de răniți foarte grav. Aterizau pe terenuri cu totul improvizate, pe lângă șanțuri antitank, pe lângă cazemate, de unde li se aduceau răniții pe care îi îmbarcau și îi duceau în spatele frontului la primul spital de campanie.
Mariana a povestit de multe ori cum condițiile erau deosebit de grele, ziua era căldură înnăbușitoare, iar nopțile erau înghețate. Uneori erau furtuni care ridicau nisipul până la 200 de metri înălțime. Ele stăteau în cort pe paturi de fier, cu saltele de paie, cu muște, pureci și șoareci. Noaptea, escadrila rămânea singură pe teren. Pentru că în zonă erau partizani, aveau pentru apărare 2 puști mitraliere așezate în fața cortului. Pe front, misiunile se făceau fără protecția aviației de vânătoare. Ca să se protejeze, când puteau, zburau foarte jos, la înălțimea de 50 de metri, la care inamicul nu cobora, dar putea ataca la sol. De aceea, din august 1941, avioanele au fost vopsite în culori de camuflaj verde închis deasupra și albastru deschis de desubt, iar crucile roșii au rămas în cercuri albe. După primii 2 ani de existență a escadrilei, au început să zboare și bărbați. Eu eram căsătorită cu prințul Constantin Basarab Brâncoveanu din 1942, dar după terminarea războiului și după instaurarea comunismului, soțul meu a fost arestat în 1948. Intrând în categoria urmașilor unui regim burghez-omoșieresc, proprietățile și bunurile familiei au fost confiscate, iar noi am intrat în categoria de dușmanei poporului cu toții. Femeile pilot care făceau parte din escadrilă au fost fie închise, fie forțate să se reprofileze. Smaranda Brescu a murit în mod suspect în închisoare în 1948, Mariana Drăgescu a devenit dactilografă, Nadia Russo a fost condamnată la 7 ani de închisoare, după care a fost transportată în Bărăgan fără drept de pensie, Irina Burnaia a reușit să fugă din țară, dar a fost condamnată în lipsă la 20 de ani de muncă silnică, 10 ani de degradare civică și confiscarea averii și așa mai departe. Eu, împreună cu cei 2 copii ai mei, am căutat o cale către libertate. Între timp ne-au ajutat prietenii mei de la Crucea Roșie să supraviețuim, pentru că nu ne mai rămăsese nimic. Abia în 1964, cu ajutorul Martei Bibescu, am reușit să plecăm în Anglia, cu puțin timp înainte ca soțul meu să fie eliberat. Apoi ne-am stabilit cu toții în Franța, unde am trăit până la moarte în anul 2001.